În cadrul NATO se discută tot mai mult posibilitatea ca Ucraina să primească mult doritele și necesarele avioane de luptă pentru contraofensivă. Istoria tinde să se repete atunci când numărul celor tentați să o uite este mai mare decât al celor dispuși să-și o reamintească. Ziua 450 a războiului din Ucraina. Potrivit stafului general al armatei ucrainene, pierderile totale înregistrate de armata rusă continuă să crească substanțial de la o zi la alta, așa cum se poate vedea și în partea dreaptă a ecranului, unde găsiți pierderile actualizate pentru ziua de 19 mai 2023. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, secretarul general al NATO, Jens Stoltenberg, a declarat că NATO ar putea discuta despre posibila furnizare de avioane de luptă occidentale Ucrainei la reuniunea ministrilor apărării din iunie. Stoltenberg a declarat publicației germane Der Spiegel pe 18 mai că membrii NATO discută în mod constant dacă avioanele de luptă sunt necesare atât în Europa cât și în Ucraina, adăugând că furnizarea de avioane de luptă Ucrainei va necesita de asemenea muniție, piese de schimb și întreținerea aeronavelor. Forțele ucrainene au preluat inițiativa tactică și au obținut câștiguri semnificative din punct de vedere tactic în jurul Bakhmutului în operațiunile de contraatac din 18 mai. Aceste operațiuni sunt o continuare a contraatacurilor localizate pe care le-au efectuat forțele ucrainene de câteva zile și nu reflectă începutul unei operațiuni majore. Mai mulți bloggeri militari ruși au susținut că forțele ucrainene au rupt liniile defensive ruse la sud și sud-vest de Ivanivske, 6 km vest de Bakhmut, și nord-vest de Klishchivka, la 6 km sud-vest de Bakhmut, din nord-vest. Finanțatorul grupării Wagner, Evgeni Prigojin, a susținut că forțele ruse au cedat 570 de metri de teritoriu la nord de Bakhmut, ceea ce este în concordanță cu declarația ministrului adjunct al apărării ucrainean, Hanna Maliar, conform căreia forțele ucrainene au avansat la 500 de metri nord de Bakhmut și 1000 de metri sud de Bakhmut. Purtătorul de cuvânt al forțelor de est ucrainene, colonelul Serhei Cerevati, a declarat că forțele ucrainene au avansat până la 1700 de metri în ultima zi, iar brigada a treia, separată de asalt ucraineană, a declarat că contraatacurile brigăzii au extins cuceririle ucrainene din zona Bakhmut la 2000 de metri lățime și 700 de metri adâncime. Oficiali ucraineni au indicat că forțele ucrainene au preluat inițiativa câmpului de luptă din zona Bakhmut, iar Cerevati a declarat pe 18 mai că forțele ucrainene au recâștigat inițiativa pe front și forțează forțele ruse să răspundă la acțiunile ucrainene, inclusiv prin transferul de elemente aeroportate rusești, VDV-urile, pe flancurile Bakhmutului pentru a se apăra de avansurile ucrainene. Maliar a declarat că forțele ruse și-au desfășurat majoritatea rezervelor în zona Bakhmut, foarte probabil în detrimentul altor zone din prima linie. Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat recent că comandamentul militar rus realocă mijloacele militare în zona Bakhmut pentru a spori capacitățile ofensive ale grupării Wagner și pentru a obține victoria tactică înaintea unei contraofensive ucrainene. Natura limitată a operațiunilor ofensive ale grupării Wagner în Bakhmut, în comparație cu contraatacurile ucrainene localizate, subliniază pierderea inițiativei ruse în zonă. Blogheri militari ruși au susținut că forțele Wagner au început să atace una dintre ultimele zone fortificate ucrainene în vestul Bakhmutului. Oficialul de ocupație al regiunii Zaporizhia și vocea proeminentă a informațiilor din spațiul rusesc, Vladimir Rogov, a susținut că forțele Wagner au tăiat drumul Bakhmut-Șasiviar din vestul Bakhmut pe 17 mai, deși Institutul pentru Studiul Războiului nu poate confirma această afirmație. Prigojin a susținut că forțele Wagner au avansat 260 de metri în Bakhmut și că forțele ucrainene controlează doar 1,28 km pătrați din oraș. Un blogger militar rus a susținut optimist că forțele Wagner și-au crescut ritmul de avans în urma livrărilor de muniție rusă către Wagner, deși rata zilnică de avans pretinsă a lui Prigojin a rămas în mare măsură consistentă. Finanțatorul grupării Wagner, Evgeni Prigojin, a recunoscut pe 18 mai că mercenarii Wagner nu pot încercui forțele ucrainene în Bakhmut din cauza pierderii flancurilor stabile la nord și la sud de Bakhmut. Prigojin a acuzat Ministerul Rus al Apărării că a pierdut poziții avantajoase după ce unitățile subordonate ministerului s-au retras din pozițiile lor de pe flancurile Bakhmutului necesare pentru o încercuire.
Sursele Prigojin și Wagner au indicat de mult timp intenția grupării Wagner de a încercui Bakhmutul și de a prinde forțele ucrainene în capcană, dar s-au dovedit incapabile să facă acest lucru după ce comandamentul militar ucrainean a decis să apere orașul. Institutul pentru Studiul Războiului evaluase anterior că forțele ruse nu vor înconjura Bakhmutul după ce forțele Wagner au făcut mai multe descoperiri rapide la nord, sud și est de oraș în primăvara-iarna anului 2023. Prigojin a anticipat probabil că forțele ucrainene se vor retrage complet din Bakhmut, de teama unei încercuiri iminente și chiar s-a oferit să-i permită președintelui Volodymyr Zelensky să retragă forțele ucrainene din oraș pe 3 martie. Operațiunea defensivă ucraineană a prioritizat însă apărarea liniilor de comunicații terestre ucrainene, la vest de Bakhmut, ceea ce a forțat forțele Wagner să intre în războiul urban și să treacă direct prin oraș. Recunoașterea lui Prigojin sprijină și mai mult declarațiile oficialilor ucraineni, conform cărora Wagner pierde inițiativa pe câmpul de luptă. Prigojin și bloggerii militari afiliați grupării Wagner dau vina pe forțele convenționale ruse pentru eșecurile militare din Bakhmut și din jurul Bakhmutului. Prigojin a făcut un apel direct la ministrul rus al apărării Sergei Shoigu și la șeful statului major al armatei ruse, generalul Valeri Gerasimov, să mai mențină localitatea Sako-Ivantseti pentru cel puțin câteva zile. Prigojin l-a învinuit și pe Gerasimov pentru retragerea forțelor convenționale ruse de pe flancurile Bakhmutului. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu hărțile oferite de Institutul pentru Studiul Războiului, cu schimbările de pe fronturile din Ucraina pe data de 18 mai. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.